Hai, vă salut, bună dimineața, vă salută securistul de la miezul nopții. Băi, nene, astăzi eram pe la lucru și nefiind aglomerat, stăteam și mă uitam pe computer, pe YouTube și, în fine, unde vreau să ajung? Eu îl mai urmăresc pe ăsta, pe Cosmin Guși, are Gold FM-ul, chiar îmi place ceea ce realizează, ca om e cu semn de întrebare, în fine, e foarte mult de discutat, îl apreciez din anumite puncte de vedere, la fel ca și invitații lui, îl apreciez doar din anumite puncte de vedere, pentru că nimeni nu e perfect, nimeni nu e pe gustul fiecăruia, știi ce zic, avem și calități și defecte și așa mai departe. În fine, acolo s-a dezbătut un subiect, asasinarea Dariei, cum o cheamă, mă? Stai așa să mă uit Deci asasinarea Dariei Dugina sau Dariei Dugin, da, fata unui ideolog rus, naționalist, ultranaționalist, care, în fine, a fost creierul lui Putin, tralala, în fine, unde vreau să ajung. Și acolo începeau, și exact cum am gândit și eu, chiar am urmărit și eu subiectul în presă, chiar mi s-au părut ciudate niște lucruri acolo, dar în fine, ideea de bază, printre alte ipoteze, era să zic ipoteze, una la mână, chiar a fost exact cum au zis, cum a spus FSB-ul, da, serviciu, adică un fel de serie al rușilor, și aveți, Doamne, că ar fi fost mierlită de o ucrainiancă care s-a plimbat liberă ca pasărea aceea, așa, după aceea că a fost mierlită chiar de serviciile secrete urse, așa, sau că a fost doar un joc de artificii, ea fiind extrasă, se schimbă fizionomia, știți ce zic, operații estetice, filme și așa mai departe, pentru că și filmele, majoritatea filmelor sunt, sunt inspirate din realitate. În fine, unde vreau eu să ajung? În fine, Bogdan Comaroni, invitatul lui, care îl apreciez, în fine, din majoritatea punctelor de vedere, nu-l cunosc ca om, dar pe ceea ce a scris și ceea ce, în fine, mai bate și el câmpii câteodată, poate și în mod intenționat să-i se vândă materialele, a făcut o asociere, da, deci capcană cu bombă, mașină, exact cu explozia, dacă mai țineți minte, unui om de afaceri din Arad, care de fapt avea o afacere cu tiruri, iar printre altele acele tiruri, de fapt, cum a spus și el și a precizat și el, așa, de fapt, nu transportau doar marfă legală, transportau chiar și țigări de contrabandă din Ucraina. Și a zis, bă, chiar eu știu și am văzut și am făcut, în fine, cu Bălan, cu Mălan și cu mulți alții jurnaliști de ăștia de investigații, am filmat halele unde erau depozitate țigările de contrabandă și nu numai, cred că se referea și la alte chestii. Așa, și a făcut în același timp trimitere la faptul că serviciile secrete, acum mă refer la noi, la români, adică SRI-ul deja știa de contrabanda aia, dar n-a făcut absolut nimic. La fel cum a și spus într-una din ipoteze la asasinarea Dariei, așa, că de fapt cam FSB-ul a fost așa cam moale, când de fapt vorba aia, scandalul cu Ucraina, fine, aia s-a dus și până Azovstal, a făcut așa, deci erau păziți, vezi, Doamne, de serviciile secrete ruse interne. Știți cum e când ne referim la servicii secrete, este un apartament care reprezintă serviciul secret intern și extern. Da? Așa. De exemplu, la noi, serviciul secret intern, da? Este SRI-ul, Serviciul Român de Informații, Serviciul Secret Extern este SIE, Serviciul de Informații Extern. La englezi, da? La UK, United Kingdom, da? MI5-ul este SRI-ul nostru, MI6-ul este SIE al nostru. La americani, CIA-ul este SIE al nostru, adică Serviciul de Informații Extern, iar FBI este SRI-ul nostru. Da? La rușii, FSB-ul este SRI-ul nostru, la externe nu mă interesează că nu vreau să mă dau un vileag, între noi rămâne vorba. Așa, sunt și eu pro-putinist, pro-Putin, pro-Mutin. Așa. Ia-l dracu Putin, dacă pun mâna pe tine, să vezi ce pișuturi în cură îți trag de țurcă căcatul numer, mă scuzați de expresie. Că ai pornit rahatul ăsta cu balamucul ăsta ca să generezi toate nebuniile astea. Avem inflație, avem tot ce ne trebuie, da? Stai așa că ne ia pandemia iar. Numai din cauza ta s-a întâmplat și a lui Biden. În fine.
Bun. Asta a precizat Nea Comaronic, aici vreau să ajung și chestia asta și, în fine, nu numai la el am observat lucrul ăsta, s-a practicat același lucru și la televiziuni, cu anumiți invitați și așa mai departe, și anume de a decredibiliza instituțiile de forță ale statului și care e cea mai, printre cele mai tari instituții de forță ale statului, din punctul meu de vedere, când e vorba de sau când este vorba despre siguranță națională, vorbim despre serviciile secrete, da? Atât intern cât și extern, cât și de armată. După aceea vine poliția cu civilii, cu alte chestii, justiția. Așa. Și a spus așa, păi domne, la cazul ăla din Arad, când a explodat mașina lui ăla și nu știu ce și așa mai departe, și tralala, voi credeți că nu s-a știut? Stați așa să nu armez. Ce-a făcut? Mi-am tăiat unghiile și nu pot să scot piciorușul ăsta la tablet. Îi spune și tu, da. Și a acuzat, că să nu lungesc prea mult, așa a acuzat SRI-ul, vezi, Doamne, că SRI-ul era, deci deja știa că ăla, că, stai puțin, îl asasinează pe ăla, explodează ăla, așa un amărât ăsta care avea 7 camioane, deodată sare în aer, păi stai puțin totuși, da? Că dacă transporta carne, conserve și legume din Grecia, nu cred că sărea în aer. Și ce zic? Da? Sau dacă o ardea nevasta la vreun mafiot, la vreun șmecher, bănuiesc că avea și el bodyguards, avea șofer, adică nu murea singur în mașină. Da? Și el a acuzat, vezi, Doamne, a spus, păi da, SRI-ul știa, dar n-a făcut nimic, că așa cu securiștii ăștia, că tot timpul securiștii. Bun, așa, unde vreau să ajung? Pe mine m-au mituit securiștii, uitați, deci, da? De aici am primit-o direct din Lanzarote, mi-a trimis-o unul din securiștii mei, de-ai noștri, de la SRI, Serviciul Român de Indecențe, acolo este, așa, hai noroc și la mai mare. Totdeauna mi-a plăcut, deci mie totdeauna mi-a plăcut când sunt niște lucruri serioase să vorbesc pe bune. Chiar dacă de multe ori eu am greșit, chiar dacă am fost tâmpit sau chiar dacă membrii din familia mea au fost tâmpiți, idioți. Adică, bă, pe bune și pe șleau. Da? Bun. Cu ce nu sunt eu de acord? Atenție. Nu mi-a plăcut niciodată când anumite persoane care cu o anumită, cum să zic eu, cu o anumită prestanță în societate și mai ales cu vocali în societate, printre care și ăsta Dan Puric, da, că și pe ăla la domne, că securiștii, că nu știu ce și așa mai departe, vin, se folosesc de niște cazuri izolate, da? Și în același timp, nu numai de niște cazuri izolate, atenție, că unde dau în cazuri izolate? Bă, nene, orice pădure are uscăturile ei, da? Bun, n-avem uscături acum, că e vară, dar apare toamna și mai găsim câte o uscătură în pădure. Deci, părerea mea, și în servicii, și în justiție, mă refer în instituțiile de forță, servicii secrete, justiție, poliție, armată, preoți, uite, o mai dăm și pe acum, că asta nu e instituție de forță, dar totuși, pochi și așa mai departe, bă, și acolo au și ei uscăturile lor, adică niște persoane care se abat de la normele de ontologie profesională și încalcă legea, da? Dare de mită, luare de mită, trafic de influență, etc., trafic, de ce nu, și așa mai departe. Dar nu poți să denigrezi un întreg organism, da? E ca și cum, bă, nene, ai gangrenă la picior, ferească Dumnezeu. Se duce la doctor, ai gangrenă. Ce faci, mă? Îi faci la injecția letală, îi tai piciorul, e simplu. Da? Ok? Pentru un deget nu trebuie să sacrifici tot organismul. Da? Bă, pentru un deget, ce fac? Te omori pe tine? Nu, îți tai degetul și gata, ferească Dumnezeu. Am dat un exemplu. Deci nu poți să generalizezi. Așa. Și ei se folosesc de cazuri izolate, gen un pop a violat un copil, asta înseamnă că trebuie să demolăm bisericile. Un polițist a omorât, deși nu era sub influență, din neatenție a omorât 4 copii pe trecerea, ferească Dumnezeu, vreau să zic. Nu înseamnă că trebuie să dispară poliția sau așa. Dar, unde vreau să ajung? Se folosesc de cazuri izolate și în același timp, ei au impresia că marea majoritate sunt, nu ca să zic cretini, sunt mai puțin citiți decât ei și într-adevăr chiar așa și este, da? Adică ei au impresia, hai să nu se, toată lumea din jurul lor
sunt mai proști, pardon, sunt necitiți, sunt fraieri de meserie și pot fi duși cu zăhărelul. Da? Așa. Și ca să mă scurtez, așa, să scurtez, nu să mă scurtez eu, să scurtez, că nu suntem pe patul lui Procust, atenție. Așa. Ăla oare te lungea? Nu știu că de lungit te lungea, dar nu știu dacă te și micșora. Comarone a spus așa, păi da, SRI-ul știa, adică serviciile secrete și n-a. Păi, bă, ce nu știe lumea? Că aici vreau să ajung. Ce nu știe lumea? Deci, serviciile secrete, adică SRI-ul de la noi din România, da? SIE se ocupă cu alte chestii, în fine, chiar și SIE. Uite, de exemplu, SIE, nu poate să mă arest. Bun. Deci, SRI-ul, da? Adică FBI-ul, american, să spunem. Dar e o mare diferență. Așa. Deci, dar SRI-ul, da? Serviciul Român de Informații, nu te poate ancheta, nu te poate reține, nu te poate aresta, decât să-ți dea bună ziua. Serviciul lui sau jobul lui care este doar de a asimila, a acumula informații, a culege informații despre tine. Da? Atât. Ce face el cu probele pe care le are sau cu informațiile pe care le are, se duce la un procuror, se duce la justiție. Ok? Degeaba știe SRI-ul și prezintă dovezi. De exemplu, eu sunt traficant de țigări din Ucraina și de petrol din Rusia. Un exercițiu de să-mi dea Dumnezeu sănătate, așa să fie. Da? Așa, glumesc. Eu sunt un traficant, exercițiu de imaginație. Bun, și pe mine mă monitorizează SRI-ul. În fine, nu contează cum, nu dăm detalii. Și ăla se duce și spune, păi uite bă, fraierul ăla cu ochelari, așa, care bea Belvedere sponsorizat de noi, așa, uite, acolo are depozite cu țigări, acolo are containerele de asta, cum îi zice, sau în fine, transportoarele de motorină, așa, face și trafic de marfă și alte chestii. Se duce la un procuror. Deci se duce la justiție. Ăia trebuie să se ocupe de mine. Nu se, că serviciile SRI-ul, serviciile secrete, nu mai e securitatea, bă, dinainte. În America, da, FBI-ul te poate aresta, te poate reține și eventual, deci FBI e un fel de securitate de atunci, dinainte de 89. Dar SRI-ul de acum este o glumă referitor la acțiune, da? La a lua, cum să zic eu, măsuri împotriva ta. Nu, ăla doar culege informații despre tine sau despre absolut oricine. Și cu informațiile culese se duce la un procuror, la justiție. Justiția trebuie, ăla la un moment dat, cu dicotul, cu dracu să ia, cu cine mai fi, ăla trebuie să te aresteze. Nu, serios. Degeaba mă duc eu. Că dacă eu am blat cu justiția și hau, e altă poveste. Deci de asta zic, la ora actuală, serviciile secrete, din punct de vedere de PDV, al arestării, anchetării, mă refer comparativ cu securitatea, deci cu serviciile secrete interne de dinainte de Revoluție, sunt o glumă. Da? Ei doar racolează informații, prezintă probe așa cu dosar, cu tot ce trebuie și așa mai departe, dar se ocupă și cu cyber intelligence, cu alte chestii. Dar ei nu au putere să te aresteze pe tine. Bun, ei știu că, bă, acolo în depozitul ăla eu am 7.000 de țigări sau, în fine, am 27 de tone, trebuie să-mi intre mie pe un șlep. Le-am declarat vin de Georgia, dar de fapt e petrol de Rusia. Da? Ei știu chestia asta. Ăla prezintă paza de coastă, chestii, dicot, morților, ce-or mai fi. Dar eu dacă am relații și zic, știi? Asta e toată chestia, mă. Ăla își face datoria să racoleze informații despre mine, pe ăla nu mă interesează după. Dacă avea puterea cum FBI, era cu totul altă poveste. Poți să le incriminezi, altfel n-ai cum să le incriminezi. Da? Ai noroc și la mai mare. Și de-aia, pe mine asta mă deranjează. Încă o dată, nu am nimic nici cu SRI-ul, nici cu SIE, nici cu poliția, nici cu justiția, decât cu abuzul în funcție. Și doi la mână, nu-mi place să fiu luat eu, în primul rând eu, de-aia am făcut și materialul ăsta, uite, acum am primit și o sticlă de asta, nu, de la serviciul nostru român de indecenți. Așa, dar atenție, deci Belvedere de Polonia, dar a fost luată din Lanzarote. Așa. Cadou. Păcat că e prea mică, uite și tu.
Asta este ce dracu să facem. Dar avem și planul B. Știi că în al doilea război mondial, adică a mers la un moment dat cu nemții, după aia ne dăm cu rușii. În caz de ceva avem și planul B, că așa suntem noi ăștia de la Serviciul Român de Indecențe. Dar asta vreau să zic, nu vreau să se inducă opinia publică în eroare. Într-adevăr, mulți oameni n-au timp să citească, n-au timp să studieze, mulți nu cunosc niște lucruri. Bă, dar las-o dracu, că pătul, l-am auzit, aveam pretenție la Dan Puric. Bă, înțeleg, el se referă la alte chestii, da? El se referă la cu totul alte chestii. Și în același timp pun și eu pariu pe orice, că astea sunt și niște bănuieli. Pentru că el a zis, bă, securiștii ne-au furat țara, adică se referea la seriul de acum, dar de ce a zis lucrul ăsta? Pentru că el cum știa și el și cum toți gândim și am luat-o logic, pentru că la loviluție și o parte din fosta securitate a contribuit la loviluție, da? Adică la trădătorii adică loviluția trebuia să se termine frumos. Dar și acolo deja era stat în stat și așa mai departe. Erau două bisericuțe, unii pro-Ceaușescu, ceilalți pro-Vest sau ce urma să vină. Da? Dar el, văzând și analizând ce se întâmplă acolo la loviluție, a zis, păi stai că și acum e la fel. După loviluție, atenție, serviciile secrete, mă refer în special la SRI, Serviciul Român de Informații, și atenție, vedeți că în SRI sunt mai multe departamente, atenție. Da? Deci ca să ne înțelegem, sunt mai multe departamente acolo. Așa, deci dacă una e femeie de serviciu la SRI, asta nu înseamnă că e și specializată în cyber intelligence, și alte cele. Da? Că nu mai dau, că n-are rost. Da? Că nu mi se dă voie să vorbesc, că e de la nu și mă degradează ăștia, și ce zic. Da? Deci el s-a bazat pe chestiile alea de la loviluție. Când la loviluție a fost cu totul altă poveste, deja se crease stat în stat, deja se crease două tabere peste tot, în toate instituțiile de forță ale statului, o diversiune, etc. Nu mai intru în detaliu. Da? Dar să vii acum și să vii în urmă cu 3 ani, cu 4 ani, să ne spui că securitatea, că sereiștii, că mereiștii, că nu știu ce, că ăia nu mai au, bă, nicio putere. Da? Absolut nicio putere. Da, singurul lor lucru este faptul că dacă vrea să știe ceva despre tine, știe și au și tehnologie și absolut orice, dar ei nu te pot aresta. Da? Deci eu dacă sunt traficant, atenție, degeaba poate să-mi știe mie SRI-ul tot ce fac eu. Chiar și acum, uite, am băut acum. Știe, mă vede. Dar nu poate să-mi facă nimic. Da, justiția, procurorul mă ia cu DICOT-ul, mă ia cu ăștia, cu SIAS-ul, cu servicii de acțiuni și, da, servicii de intervenții și acțiuni speciale, cu alte, dar ăla nu mă poate, SRI-istul, securistul, nu mă poate aresta pe mine, nu mă poate ancheta, nu poate face decât să zică să trăiți, sau în fine, nu-mi zice, că mă prind, de ce faci, mă, de ce mă salut? Deci cam asta e toată chestia, nu înțeleg de ce dracu ăștia tot dau și știu de ce dau, că vă spun și de ce, mulți dau în mod intenționat și alții, părerea mea, încă o dată, să luăm un pahar, vă analizați cum vreți, intenționat pentru a decredibiliza statul român, da? Pentru că statul român se bazează pe instituțiile de forță ale statului, adică, mă repet, servicii secrete, justiție, armată, poliție, jandarmerie, da? Și ce mai sunt încă 2-3. Una, pentru a decredibiliza, și a zis, uite ce țară de căcat suntem noi, sau doi, în mod inconștient, deci în mod, hai să zic, în mod conștient, adică, bă, hai că o ardem așa, nu am fost plătit, o dau așa, că uite ce țară de căcat, ce nu știu ce, să creăm diversiune, că și asta e o diversiune, atenție, așa, sau în mod involuntar pentru a-și face ei publicitate, adică, bă, nene, știi, eu l-am scuipat în gură pe cine să-i dau un exemplu de președinte. Una când vin și spun, știți, de fapt, vă spun eu acum un plan despre relansarea economică pe care domnul, dau un exemplu, atenție, n-am nimic de a face, eu n-am fost nici victima și nici beneficiarul vreunui, nici, deci după 2005, eu am rezidența fiscală în Irlanda, eu nu mai sunt, deci și chiar și când eram în România nu mă interesa pe mine, n-am depins din punct de vedere politic, nici ce președinte a fost, dar dau un exemplu. Una e când vin și spun, bă, eu vin și vă fac un proiect. Știți unde a găsit domnul Traian Băsescu? Pentru că de atunci, dau de exemplu Băsescu, nu am nicio treabă cu Băsescu. Mi-ar place să-l întâlnesc, că la un pahar de vorbă, cred că ce bancuri știe Băsescu, nu știți voi. În fine, vedeți că tot de la noi, de la securitate. Așa.
Și unde a greșit Băsescu și zic că de acolo putem să plecăm să relansăm economia. Nu sunt interesant. Dar dacă vin și spun, bă, să vă povestesc eu când l-am scuipat în gură pe Băsescu, când am făcut pentru că eu sunt. Deci, lumea să uită că așa suntem noi români. Da? Deci cam asta e toată chestia. Când e vorba de denigrare, un preot a violat, un polițist a călcat, un sereist a făcut trafic de influență sau de droguri sau de puii mei, de trafic de impresii contrafăcute, nu știu ce, toată lumea să uită. Dar ei ce fac de altfel? Nu stau să analizez, bă, stai totuși puțin și stai așa și stai așa. Și vă mai dau un exemplu și cu asta vă las și mă duc și eu, că deja e târziu și mâine trebuie să mă duc să am iarba de tuns. Asta este. Nu iarbă de aia de o bagi la țigară și o treci pe acolo. Eu nu știu de ce dracu n-au avut ăștia de la SRI, nu știu, măcar o atitudine, dar în fine, până la urmă, cred că n-au vrut să cadă în derizuri. Bă, era pe la Realitatea parcă cu un an, dacă nu mă înșel, am uitat cum o chema pe aia, era una care cu statul paralel, cu Ghiță, cu Miță, cu Helvig, Melvig, Codlea, Modlea, garsonier, au mâncat șorici cu aia, cu Chiove și nu știu ce. Și intra unul, bă, era unul, Cristian Rize. În fine, n-am nimic personal cu nimeni. Nu-i cunosc, da? Și nici n-ar vrea să-i cunosc, că s-au făcut de căcatoți. Dar vreau să spun. Și intra la Rizea și spunea, dom'le, am să devoalez. Și l-a băgat Rizea pe Ponta cu Helvig, cu ăia, cu sereiștii, cu securiștii, cu mereiștii, cu președintele. I-a băgat pe piscină pe la Dubai, i-a scos de acolo. Am să devoalez, vă spun eu. Bun. Și aia, da, uitați, statul paralel a făcut avânul. Bun, acum am și o întrebare. Cine este ăsta, cum îi zice? Cine-i, mă, nene, ăla, Rize? Am uitat cum îl cheamă, cel la nume. E unul, Rize, care e fugit până... Da, e unul care e fugit până Republica Moldova, nu știu, am înțeles că a fost senator PSD, combinații tot așa, în fine, combinații. Cred că a fost și ăsta până serie. Bă, dar tu, deci ăla e fugit în Republica Moldova pentru că el a fost condamnat de o instanță în România. Bun. Dar tu, ca să vii, că știi tu și să denigrezi o instituție, bă, chiar și dacă ai dreptate, atenție, nu se face la televizor, da? Dar unde vreau să ajung? Sunt fugit în Republica Moldova, seriul mărmărește, Codlea, Modlea, Hau, așa, și sunt condamnat pe nedrept. Păi bine, mă, dacă tu ești condamnat pe nedrept, cum am mai și spus, deci dacă Udrea, toți fugarii ăștia, bă, au fugit toți. Bă, dacă ați fugit, înțeleg că ai fugit poate nu în comunitatea europeană, să nu te mierlească lumea sau așa, să n-ai, știi, cu extrădări, cu chestii. Bă, fugeam undeva unde nu s-auzea de mine, intram în direct, ce-i drept, dar eu în același timp deschideam proces la CEDO. Cașcaval aveam, îți trebuie 10.000 de euro. Hai, pui 20.000, dar la CEDO să cer milioane de euro. Bă, dacă eram nevinovat, că nu știu, nu conta, da? Că Seriu, că Meriu, că președintele, că Elena, că așa, eu eram fugit acolo unde eram, în Columbia, în Playa Coco, la Cuba, unde nu conta, așa, fugeam în Sierra Leone, să n-am parte, dacă vă mint, în Sierra Leone, deci în Sierra Leone, da, nu mă lua nici CIA-ul de acolo, vă spun eu, așa, ca fapt divers, nu că instig acum. Bă, nu conta unde eram. Dar în același timp specificam că intram în direct, că m-a luat Realitatea, da? Și spuneam, domnule, eu am deschis proces la CEDO pentru că eu sunt fugar, deci eu am fost, cum să zic eu, silit și nu că silit, a trebuit să fug, să-mi caut dreptatea și trebuie să stau în pribegie amărât, vai de capul meu, așa, dar am deschis proces la CEDO, nu. Ăștia n-au deschis proces la CEDO, că așa, dar în același timp au venit ei să măcăne și în același timp sunt și prăduitori, da? Să vină pe la televizoare să ne spună și în același timp să denigreze instituții de forță ale statului. Păi bă, eu dacă eram, cum a zis Vizea, l-a acuzat pe ăla că avea implicații, că i-a dat Codlea nu știu care, păi eu deschideam proces la CEDO, una la mână, că mi-a fost procesul nedrept, și doi la mână, veneam și cu probe. Că nu pot să vorbesc așa, așa pot să zic și eu că Mars, Papa Ioan, sau nu Papa ăsta, cum e ce, Papa de la Roman Găoz, mai înțeles, mi-a furat Putin ceasul, Biden mi-a tras, da, mi-a șutit sticla de vodka, da, mi-a șutit sticla de vodka și așa, eu pot să zic orice. Dacă am probe cu totul altceva și atunci mă duc dracu la CEDO, da, pe faptul că am fost
cum să zic, am fost, mi s-a dat pedeapsă am fost judecat pe nedrept, așa, persecutat politic, să spunem, sau oarecum, da? Și în același timp, chestiile astea, da, pe domne, cu influențe, cu chestii, că nu știu, sunt persecutat, tralala, și eu am și dovezi, păi vă spun eu și de la și de la. Dar nu stăteam să măcăn la televizor, la telefon, să, în fine, omul e ăsta, mă refer la Rize acum, și care mai sunt. Vine cu detalii, cu chestii, dar noi nu le putem proba. Și dacă erau adevărate, încă o dată, mă repet, ești fugit, că te-a condamnat pe nedrept, deschide proces la CEDO, stai pe acolo și apă la Chișinău, că conduci roverul ăla și, în fine, nu vreau să dau mai multe detalii, Băriziu, așa. Deschizi proces la CEDO, una la mână, că ești privat de drepturi, libertăți, căcaturi și ai fost, cum să zic eu, ai fost anchetat pe nedrept și în același timp, ce ai spus tu la realitatea, vii cu probe și dai statul român în judecată, una la mână pentru că nu ți s-au respectat drepturile, căcaturile, nu știu ce, și doi la mână pentru că e un stat corupt. Dar el ce a făcut? Decât să facă valuri și ca el mai sunt. În fine, încă o dată, n-am nimic cu Rize. Acum văd că face pe și pichinezul ăla care latră la Zimbru și pe la Chișinău, pe acolo s-a dus. Domne, cu tare, mafia din Chișinău nu rezolvă nimic. Cu tot respectul pentru... Dar încă o dată, odată ce te-a... Cum să zic eu? În fine, ăsta e un caz special de Rizea, pentru că ăsta este genul ăla de prăduitor. Da? Adică oamenii ăia cred că erau cu el pe la masă și spunea, adu-te și adu-mi țigările, vezi, parchează mașina, vezi nu știu ce. Și m-a ascultat și el niște chestii și el de acolo le-a luat și le-a înflorit. Da? Și ce, lasă că o dau eu pe chestii și așa, dacă ăia nu pot să, cum să zic eu, să dovedească, nici eu nu pot, dar totuși și cum e, pe media merge, vindem și tot ce mișcă. Da? E și prăduitor. Și prăduitor de la prost. Da? O paiață, un cățel care latră. Acum, după ce a renunțat la Zimbru nostru transilvanean să latre, da? Acum s-a dus la taurul moldovenesc să latre și pe acolo aleargă, domne, mafia din Republica Moldova. Hai să fim serios. Deci ăsta este un caz special, Nearizea ăsta. Dar ca el mai sunt, așa, nu atât de special, dar vreau să spun, ei dau în instituțiile de forță ale statului, se folosesc de anumite detalii care nu au nicio legătură cu realitatea și încă o dată mă refer, bă nene, SRI-ul nu are dreptul nici să te rețină, nici să te ancheteze. Da? Asta o face justiție. O face DICOT-ul, o face poliția, o face puii mei. Da? Criminalistica și ce ori mai fi, că nu știu, că n-am avut tangențe cu ei. Dar niciodată serviciile secrete nu au dreptul ăsta. Da, ele racolează informațiile, le predă la instituțiile care sunt abilitate să te rețină, să te ancheteze, așa, și alea trebuie să-și facă treaba. Ok? Simplu ca bună ziua. Și ca să nu mă, ca și, hai să zic așa, ca încheiere, încă o dată, mă repet, există peste tot, în orice pădure și uscături. Ok? Asta nu înseamnă că de la 2, 3, 4, 10 persoane dintr-o structură, de exemplu la un seriu, așa, au încălcat legea, nu contează cum. În momentul în care tu ai încălcat legea, tu fiind sereist, polițist, da? Tu nu mai faci parte, deci tu ai ales să nu mai faci parte din gașca aia, din brigada aia, pentru că acolo sunt niște norme. E ca la mafie, bă, e vorba de etică, ok? Știi cum e la mafie? Vă spun eu cum e la mafie. Așa, frații Giancana și mulți alții, da? Deci dacă eu cu tine mergeam la o faptă, nu conta ce. Deci așa, băteam un covor în spatele blocului pe bar. Și s-auzea și venea poliția. Ok? Tu fugeai mai lent, eu fugeam mai repede. Da? Te dau pe tine exemplu, tu cel care te uiți la mine. Ok? Normal, etic vorbind, tu știi ce spuneai? Fugi tu că mi-au eu faptă. Și intrai tu la pârnaie, da? Și eu aveam grijă de tine. Asta înseamnă etică. Da? Și nu mai dau alte exemple. E soț-soție,
și soția are nevoie de, să zic, de inimă. Ăla o iubește. Și ei sunt compatibili. Da? Mă dau pe mine exemplu. Nevastă mea, nu contează că avem copii sau nu avem copii. O iubesc. Da? Deci o iubesc. Și vine doctorul și spune, bă, singurul compatibil cu ea ești tu. Sunt două opțiuni. Una, să mierlească ea și tu să-ți vezi de treaba ta să găsești pe altcineva, puii mei. Sau doi, să te sacrifici tu pentru ea. Da? Acum te întreb eu pe tine, tu cel care te uiți la mine. Păi eu dacă am, e o chestie nu neapărat de etică, de iubire. Etica implică iubire. Și când zic iubire, implică respectul la maxim. Și ce zic, doctore, ia-mă, ok. Dar lasă-mă puțin cu ea. Să-i spun că o iubești cu respect și așa. Bă, și după aia nu mă interesează. Cam asta este. Despre asta e vorba. Ce să zic, v-am pupat toate cele bune. Mă bag și eu la somn, că deja e târziu. Mâine trebuie să mă duc să tund iarba. Am o iarbă de tuns să-mi bat picioare. Bă, și n-are, dar are la o mașină de aia care nu prea funcționează cum trebuie. Și ce zic? Cum nu prea funcționează nici mass media din România. Asta este, băi, nene. Lumea curvă, lumea perversă, nu mai are etică, nu mai are absolut nimic. Și mai ales eu ce am boală, am pe bulangii ăștia din mass media, nu contă site-uri, maituri și alte căcaturi, care, v-am spus, ne iau de fraieri. Încă o dată, și cu asta închei, dacă SRI-ul avea putere, cum e la ruși, FSB-ul, da? Să te rețină, să te ancheteze și așa mai departe, jos pălăria. Puteam să spun, da, bă, ăștia sunt de vină futui în gură, pentru că ăștia au dreptul și uite, pe ăla le ia, pe ăla nu le ia. Da? Dar atâta timp cât serios am râd vai de capul lui și mai ales după loviluție, e doar așa un câine, nu ca un câine de pază, e ca și, cum dracu să spun, ca niște microfoane pe care le... Deci microfoane sunt inofensive, știi ce spun? Da? Încă o dată mă repet, SRI-ul atât face, racolează informații, asimilează informații despre mine, despre tine, atât. Dacă faci o crimă, dacă faci un trafic, dacă faci absolut orice, nu are nicio putere, deși știe absolut tot, la ce oră, la ce secundă. Da? Sunt alte organe abilitate. Vezi? Cu legea siguranței naționale a ieșit un mare scandal, dar trebuia aplicat. Ce să zic, toate cele bune și încă o dată mă scuzați dacă v-am ținut cam mult. Ai, nevoi mei, niște diacetilamidonapido acum. Și încă o dată, vă spun și încă o dată, băi flăcăi, 8 și așa și așa, gândiți, nu neapărat la subiectul ăsta, la orice subiect încercați să pătrundeți adânc în esență. Da? Pentru că altfel suntem duși de nas și de nași în același timp, că și nașii pot fi corupți. Știi cum e vorba aia? Că odată vede nașul puța finului, dar s-ar putea să o vadă și de 3 ori sau de 4 ori. Ok? Așa? Să gândim logic. Să avem informații mama progresului, în același timp să gândim logic. Da? Pe mine, într-adevăr, mă impresionează când am o personalitate sau o văd la televizor sau așa. Dar după aia stau să mă întreb, oare de ce? Da? Pentru că ăla nu-i Dumnezeu. Încă o dată mă repet, suntem oameni cu toți, avem defecte și calități. Da? Și cu asta basta. Dacă te apreciez eu pe tine, să zic tu ești un artist. Uite Salam, Florin Salam, îl dau pe Florin, că am făcut și cu el 2 materiale. Da? Eu îl apreciez ca și manelist, ca și cântăreț, artist. Ca om nu pot să-l apreciez pentru că nu-l cunosc. În fine, eu am, cum să zic eu, detalii și informații despre el pentru că cunosc pe cineva care e prieten foarte bun și așa, dar prieten foarte bun cu el și a spus, bă, omul e așa. Dar vreau să spun, nu? Poate el are dreptate sau poate nu. Dar, pentru mine, dau un exemplu. Sau, de exemplu, uite, Freddie Mercury. Mă, când am zis Freddie Mercury de Queen, ce dracu, mă, despre ce vorbim? Ca solist, nota 10. Ca om, poate ok. Nu l-am cunoscut, dar ca orientare senzuală, hai să fim serioși. Da? Și mult, de-aia spun, nu e nimeni perfect, toți avem defecte și calități și viața merge înainte. Că
că până la urmă nimeni nu e perfect, nici realitatea nu este perfectă, niciun sistem politic nu este perfect, dar totuși trebuie să mergem înainte, să trăim și să ne trăim viața, dar în același timp să nu fim luați de fraieri. V-am pupat, să ne auzim cu bine. Vă pupă Jean, noapte bună și să ne auzim cu bine.